Și acum vreau să invit liceul teoretic Gheorghe Asache în fața dumneavoastră, limba maternă de Dumitru Matkovski. În aplauze dumneavoastră, evident. Limba maternă, ca floare eternă, de busuioc și de dor, dor de țărâne, de doine bătrâne, de freamătul codrilor. Ea ne adună sub soare și lună, din viitor și trecut, frunză de laur bătută în aur, de un meșter necunoscut. Vine din vreme și urcă în poeme, lângă baladă și rost. În mit, în țară, frate ciobanul mi-a fost. Limba de pace, de suflet ce tace, neînfricat și imens. Crește cuvântul și umple pământul cu adevăr și cu sens. Dăruiește, Doamne Sfinte, strop de dor Moldovei noastre, drum de secole înainte, cer înalt, cu zări albastre, fă să aibă bună parte de puinică și de sare și de viață cu nemoarte, dar ca viața trecătoare. Leagă-nul unde pruncii, gângurind cuvântul mamă, fă-i un loc în iarba lungii sau în codru de aramă. Coltelul primăvăratic, dă-i tărie și răbdare să răsoară singuratic de sub piatra care-l doare. Înfrățește om și ciută, greier, fluture, furnică, la nevoie te ajută cu povață cât de mică. Dă-ne, Doamne, ai de unde, clipa e de înviere, dă-ne un mare, dă-ne un munte și mai mult, nimic, nu-ți cere.